Salutare, domnule, și veniți la un episod. Astăzi vreau să vă zic cum să descărcați Minecraft pe gratis. Da, în primul rând intrăm pe internet, Google Chrome, scrieți, merge pe tabletă și pe telefon. Scrieți Aptoide, scrieți Aptoide. Dați. Se încarcă și aici scrie Aptoide descarcă, găsește, sigur, da. Și voi apesați pe instalare Aptoide, eu deja l-am descărcat. Da, uitați, eu deja am descărcat. După intrăm pe Aptoide. Intrăm pe Aptoide, scriem Minecraft P sau Minecraft Pocket Edition. La fel ce găsiți aici, Minecraft Pocket Edition. Dați instalare. Și veți să instalează. Eu aștept să instalează, pun pauză, revin. Da, deci s-a descărcat. Când s-a descărcat va apărea asta. Voi apăsați pe instalare. Făcut instalare și jocul vostru s-a instalat. Da. S-a instalat. What? Eu am problemă că deja l-am instalat. Da, cam să fost acest episod. Nu uitați, dacă vă place acest episod, apesați butonul de like, v-a fost Gabi, pa!